Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. De data aceasta chiar o nouă serie. Mai anume o serie de mod showcase. Mod showcase înseamnă eu că vă prezint moduri. Pentru cei care nu știu, modurile sunt programe sau lucruri pe care le descarci de pe internet și îți modifică jocul. De exemplu, să zicem că descarci un mod și îți adaugă o mașină. Bine, e doar un exemplu. Îți dau Times a Day. Așa. Și eu aș dori să vă prezint Mr. Crayfish's Gun Mod. Mr. Crayfish e creatorul care a făcut modul și este vorba de un mod care adaugă arme, muniție și tot felul de grenade. Așa. Pentru a schimba puțin jocul, poate mai bine, poate mai rău. Bun. Eu aș dori să vă prezint tot ce cuprinde acest mod, pentru că e destul de mic. Deci, primul lucru pe care trebuie să-l faceți ca să începeți este să obțineți un workbench. Dacă caut aici ăsta e un alt mod care mi arată rețetele, dar nu vi-l prezint acum. Se face cu light grey concrete, care e de fapt teracota, care e de fapt stai să căutăm. Care se craftează, nu știu exact cum, cred că cu concrete powder sau ceva. Bun. Și 5 iron ingots. Așa. Și din el îți poți face armele. Îți poți face atașamentele pentru arme și poți să îți faci muniția / grenadele. Bun. Deci, fiți atenți. Modul, scuzați-mă, are exact 9 arme sau cuprinde 9 arme: pistol, shotgun, rifle, assault rifle, machine pistol, heavy rifle, bazooka, minigun și grenade launcher. Pe românește, pistol, pușcă care trage cu mai multe glonțe, nu știu exact cum se traduce shotgun, rifle, pușcă, assault rifle, pușcă cu repetiție, machine pistol, pistol cu repetiție, heavy rifle, pușcă, cred că cu lunetă sau ceva de genul, bazooka, lansator de rachete, minigun, n-am cum să traduc asta, și grenade launcher, lansator de grenade. Bun. Vedeți aici că dacă mi-aleg arma, îmi arată cum trebuie să o fac. Dar mai trebuie să facem și glonțe, pentru că avem 3 tipuri de glonțe și încă 3 tipuri de explozivi. Avem basic bullet, glonțul de bază, advanced bullet, glonț avansat, shell, care e obuzul sau chestii din care ies glonțele la shotgun, missile, rachetă sau proiectil, grenade, grenadă și stun grenade, grenadă de aia de șoc sau ceva genul. Nu știu exact cum vine. Trebuie să-mi iau grenadele. Bun. Să le pun la loc. Deci, ce trebuie să faci? Ce trebuie să vă prezint eu? Păi, dacă hai să mă scuzați, vă rog, că fac o cabină de țintă. Ne-am întors și avem 2 ținte aici.
nu sunt atât de crud cât să pun animale. Hai să vă arăt prima armă, care este pistolul. Folosește drept muniție gloanțe de bază, basic bullet. Și dacă din creative nu se descarcă, adică puteți să trageți cât dorește inimioara voastră. Dar dacă mă pun în game mode survival, vedeți că hai să țintim un animal, că e mai ușor așa să vedeți că dau și damage. Uite, oaia aia. Vedeți? Au omorât-o. Așa. Și vedeți, și sper că mai vedeți și că se descarcă, vezi? 9 din 16. Dacă îl descărcăm noi complet, nu mai pot să trag. Dacă apăsăm R sau ce tastă veți selecta voi, se încarcă. Și mi-a consumat din gloanțele de aici. Și putem să tragem din nou. Așa e cu toate armele. Numai că au alte animații de încărcare. Bun. Următoarea noastră armă este shotgun-ul. Shotgun-ul se bazează pe așa. Se bazează pe shell-ul ăsta. Nu știu, cred că e o buză în română, dar sună cam ciudat. Și vedeți că a tras mai multe gloanțe. De aceea e foarte greu cu shotgun-ul să nimerești pe o singură țintă. Vedeți? S-au împrăștia peste tot. Dar, dacă de exemplu vine o armată de zombie, dacă vin 10-20 de zombie peste voi, puteți să-i contracarați ușor pentru că dă damage la mai mulți. Haideți să vedem în acțiune. Stai că arde la soare. I-am omorât. Îmi trebuie atunci husk ăsta care nu arde la soare. Mai simplu așa. Apoi mă pun pe survival. Puteți trage pe creative, dar nu e amuzant pentru că nu vin la voi. Vezi? Doar din 2 lovituri am scăpat de ei și acum dacă îi pun așa și trag între ei, a mers. Dăm reload. Mai încercăm o dată cu un zombie și cu un de ăsta. Vedeți? Game mode creative time set day. Bun. Ce să vă mai prezint la asta? Scuzați aia, n-am vrut să se întâmple blocajul ăla sau ceva. Bun. Apoi vine rifle, care este o pușcă mai precisă. Trage cu advanced bullet. Gloanțe avansate deja. Are și damage mai mare, dacă mă duc. Și are și acuratețe mai mare, dar trage mai încet, vedeți? Iarăși dacă spawnăm niște zombaloi. Și mă duc mai departe. Că asta dă damage puțin, dacă nu mă înșel, de la apropiere și mult de la depărtare. Tot din 2 lovituri, dar dacă mă depărtez mult de tot, cred că o să dea mai mult damage. Dacă nu mă înșel, și arma asta e mai slabă decât credeam. Nu, dar stați, să zicem că avem alt animal, pentru că asta e mai bună la vânat mâncare. Adică dacă mergi după mâncare, cu asta foarte ușor omori animalele, pentru că îmi pun ținta pe... Ce, Doamne, a dispărut? Ce? Bine, nu trage de la foarte mare distanță, dar uitați. Iarăși, dacă te urmărești o armată de asta de zombie, nu mai e așa de bună, pentru că
Trebuie să tragi individual, uite. Mă pun pe Game Mode Survival. Bine, e și asta bună, dar mult ratezi. Nu mai am gloanțe, trebuie să încarc. Se mai întâmplă și asta. Bine, nu-i greu, e doar așa mai provocator să oprești cu asta. Dar ceva cu care e complet, floare la ureche, brânză, da, cred, nu mai știu. Nu mai știu expresia. Folosește Basic Bullet, pușca cu repetiție. Trage mai repede, dar dă mai puțin damage. Vedeți? Hai să ne luăm Spone-gul. Să ne punem pe Survival. Foarte ușor îi radem de pe fața pământului. Și încărcăm repede. Hai să mai vreau să văd aia încă o dată, dar cu mai mulți, că e tare satisfăcător. Oricâți ați fi, nu pasă, sunteți nimic pentru mine. Da, dacă te blochezi undeva nu prea e bună. Și nu e nici foarte bună când ai o armată întreagă de zombi după tine. Am uitat să zic. Eu tot trebuie să încarci. Am rămas fără gloanțe! Fugiți! O să ne omoare! Nu o să ne omoare, că ne punem pe creative. Deci, cum am zis, e bună pentru grupuri mici, dar când sunt mulți, rămâi rapid fără gloanțe. Ceva la care rămâi și mai rapid fără gloanțe, dar e bună și cu grămezi. Machine Pistol. Bestia asta trage așa de repede. Nimic nu supraviețuiește. Numai că dă foarte puțin damage, asta e tot beleaua. Asta mai e bună și dacă aveți de vă luptat cu zombii de aia micuți. Pentru că ăia mici sunt mai rapizi și se feresc, dar asta după ce a tras odată, i-a împins în spate și în timp ce se împing în spate puteți să... Da, dar trebuie să aveți foarte multe gloanțe, pentru că chestia asta se descarcă într-o secundă. De asta trebuie să... Game Mode Creative. Basic Bullet. Deci dacă vă luați arma asta, să țineți minte să aveți vreo 4-5 stack-uri de gloanțe la voi. Deci e nevoie de foarte multe gloanțe pentru arma asta, e înfometată, consumă. Așa. Următoarea este Heavy Rifle, care dă și mai mult damage, deși mai departe. Dacă ați văzut că pușca aia e grozavă, asta e și mai tare. Numai că trage mai încet, asta e singura problemă. Și dacă îmi iau din nou Husk Spone, tragem o linie aici.
Și asta folosește din nou Advanced Bullet, apropo. Game Mode Survival. Tot din 2 lovituri, dar de la depărtare, dacă fugim noi. Dintr-o lovitură, nici nu mai stă să se chinuie. Și dacă sunteți departe, vă puteți aștepta de la și mai mult. Cred că asta din 20 de încărcături, sau nu, din 2-3 încărcături doboară și dragonul. Wow, ce m-a lovit? Nu mai am gloanțe, că nu puteam să trag. Așa. Așa. Puzăm loc pe creativ. Încărcăm. Apoi avem acestea 3 arme, care părerea mea sunt cele mai OP dintre toate. Minigun. Mulți știu ce înseamnă. Bazooka, lansatorul de rachete. Și Grenade Launcher. Lansatorul de grenade. E bine, minigunul uitați cum trage. Numai că iarăși, ca la Machine Pistol, îți trebuie foarte multe gloanțe. Folosește Basic Bullet, 100 și nu știu câte, la o singură încărcătură. Așa că o să am grijă să-mi iau foarte mult. Dar o să vedeți cum rade prin ei. Adică Game Mode Survival. Cam ca și Machine Pistol-ul, dar de 10 ori mai. M-a explodat creeper-ul ăla. Oh, nu, vine invazia de zombie, ce ne facem? Apăsăm R ca să încărcăm. Astea-s bune dacă sunteți într-un loc la înălțime. Să dropez astea. Așa. Bun. A doua este Grenade Launcher-ul, care lansează grenade. Una și după aia trebuie să încărcați. Se hrănește cu grenade. Așa că dacă mă pun pe Game Mode Survival și îmi iau treaba asta și mă duc acolo unde s-au tot spawnat monștrii, asta nu e chiar așa de bună ca minigun-ul, în ideea că trage o dată, dă mult damage și după aia mai greu. M-am omorât singur. Scuzați-mă. Game Mode Creative, Locate Biome Planes, Teleportare, zburăm și ne-am întors după tot procesul ăla complicat. Stați, ne-am întors. Acolo m-am omorât singur, puțin stânjenitor. Dacă ne ducem la porcușorul ăsta, am murit pentru că a explodat. Asta e utilă când aveți mulți slabi. Pentru că, uite, mă pun pe Game Mode Survival. Îi omoară, da, dintr-o lovitură, dar trebuie să încărcați foarte des. Pe unii îi omoară dintr-o lovitură. Și dă la ceilalți ghinionici de lângă ea damage. Așa. Asta e doar o metodă cumva mai rafinată de doar a arunca grenade.
Și eu prefer să arunc grenade față de arma asta. Și apoi avem bazooka. Se hrănește cu rachete, dar dacă tragem o dată, ne punem în game mode survival, dar putem să ne punem și creative. Am mușcat din muntele ăla sau dacă dau reload, am băgat o racheta. Vedeți? E ca un TNT launcher, numai că mai puternic. Oaia aia va fi eradicată direct. Nu mai contează. Asta e... Cu asta cred că înving și dragonul. Ender. Și pentru asta am pregătit ținta mare. Ca să vedeți că distruge blocuri. Dacă e ați văzut deja. A distrus-o complet. Game mode. Creative. Reload. Bun. Asta nu e tot, știu. Mai avem un tip de grenadă, stun grenade, care o arunci, orbește monștri și te poate orbi și pe tine, uite. Deși, dacă mă pun în game mode survival, nu dă damage, uitați. Sau știu eu greșit, dacă dă damage, mă scuzați. Vedeți? N-a dat damage. N-a schimbat nimic. Apoi, mai avem atașamentele, care sunt. A, da, de la workbench puteți să faceți și grenadele și toate astea, vedeți cum. O să vedeți voi dacă o luați modul. A, da, am uitat de ceva. Dacă ne luăm vopsea, să zicem verde, mov și albă, putem să colorăm armele. Adică, vedeți? Iese verde dacă punem ăla sau iese roz dacă punem asta sau iese alb. Dar nu, albul nu merge, că albul e deja acolo. Bun. Am ajuns la partea mea preferată, atașamentele. Adică astea. Astea cu care poți simți mai bine, de genul lunete. Și încap toate într-un inventar. Hai să selectăm, zicem, pistolul. Merge să-i pui de ăsta silencer, care face să nu se audă. Poți să-i pui lunetă și poți să-i pui capăt de ăsta și gata. Nu știu dacă ăsta mai e pistol. Adică... A, e pistol. Bun. Hai să-i scoatem atașamentele. Și apropo, și atașamentele se fac aici. Și să selectăm o armă mai... De exemplu, pușca. Mai ușor de modificat. Underbarrel. Am uitat să... Ok, acum. Îi putem pune ăsta, ca să putem avea mai... Iată. Apoi, așa. Apoi îi putem pune... Nu. Stai. A, da, îi putem pune gripul ăla, e mai ușor. Îi putem pune... Așa. Și îi mai putem pune și silencer. Și gata, avem o pușcă avansată. Deși scopul ăsta merge mai degrabă pe assault rifle. Că, vedeți voi, dacă mă duc din nou pe assault, dau Z. Vedeți? Merge mai bine pe ăsta. Bun. Cam asta a fost, zic eu. Sper că v-a plăcut. Eu o să închei aici episodul.
părerea mea, ăsta e un mod foarte tare, dar să nu vă grăbiți cu el. Vă ia puțin să învățați cum să puneți ținta și astelalte și să nu vă dați bătut dacă nu vă iese din prima. Bun. Acum vă pot spune la revedere. Pa!